Am terminat tema asta în 10 minute, nu ca prostul ăsta care stă și lucrează de o oră jumate. Păi și care e problema, ai putea spune? E evident că se descurcă mai bine decât ceilalți, bravo lui. Problema este că în momentul în care dă de greu și ia o notă proastă, interpretează eșecul ca pe un semn de prostie și se poate lăsa pe gubaș. Ce va spune atunci? E clar, materia asta nu e de mine. Sau nu sunt bună la matematică. Sau pe mine nu mă interesează porcăriile astea, că nu o să-mi folosesc la nimic în viață. Și în plus, intervin mecanismele de protecție a ego-ului, care nu îi vor permite să-și accepte propriul eșec. Și pe lângă că renunță, va căuta vinovați. Cine sunt vinovați? Profesorii. Va spune lucruri precum proful e un incompetent, nu știe nimic. Sau era prea mare gălăgie în timpul orei, nu m-am putut concentra. Prof îl favorizează pe X pentru că e fiul lui Y.